Domnului, organizată în luna mai de către Biserica Betel și zicem Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Amin. S-a citit un text cu această ocazie, text care s-a mai citit la acest eveniment și după prima citire am vrea să-l împărțim în două. Și numele mesajului pe care aș vrea să-l aduc înaintea dumneavoastră este următorul. Aproape de cruce, dar departe de Hristos. Și aici găsim câțiva oameni care au fost așa. Iar a doua parte a mesajului, aproape de cruce și aproape de Hristos. Versetele 25 la 27 care au fost citite. Așadar, urmărim acest text, Ioan capitolul 19 și versetul 17 începe cu un nume, Iisus. Cine este Iisus? În cea de-a 8-a zi a nașterii sale, Iosif și Maria i-au pus numele unui prunc născut în familia lor, numele Iisus. Așa după cum fusese anunțat dinainte prin înger. La 30 de ani, când era în apă pentru botez în Iordan, acest Iisus a fost confirmat și Domnul Dumnezeu a spus: acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea. După câteva luni de activitate cu ucenicii săi, unul dintre cei mai apropiați, și anume Apostolul Petru, a spus: tu ești Hristosul Fiului Dumnezeu. După câtva timp a ajuns să-și dea cu părerea și Pilat. În textul acesta spune, Pilat a spus despre Iisus: El este împăratul iudeilor. După câteva zile, 8 de la înviere, Apostolul Toma avea să spună: tu ești Domnul meu și Dumnezeul meu. Acum, scriitorii de-a rândul i-au dat anumite nume Domnului Iisus Hristos, astfel găsim aproape de 100. Urzitorul unei mântuiri veșnice, scrie autorul Epistolei către Evrei. Nu știm sub ce nume îl cunoaștem noi, ca mântuitor, ca Fiul lui Dumnezeu, ca răscumpărător, ca împărat al iudeilor. Dar vreau să vă spun că Iisus, prezentat de către Ioan în textul care a fost citit, ducându-și crucea, l-au cântat mulți compozitori în cântările lor, mulți pictori au zugrăvit aceste imagini pe Iisus ducându-și crucea. Multe cărți s-au scris despre acest eveniment. Și în seara aceasta aș vrea să mergem cu gândul puțin acolo, să-L vedem pe Domnul Iisus Hristos, despre care am amintit cine a fost, cine este, ducându-și crucea. Și vreau să vă spun că Domnul Iisus, spre deosebire de alți învățați din vremea sa, dinaintea sa și de după El, a fost cu totul deosebit în ceea ce a făcut învățătura. Spun oamenii care au mers să-L aducă, nimeni nu a învățat ca omul acesta. Prin urmare, a fost deosebit în învățătură. Al doilea lucru prin care s-a deosebit de oamenii din vremea aceea a fost faptul că El ce a învățat a și practicat. Și aș dori Domnul să ne binecuvinteze și pe noi, cei din secolul 21, ceea ce predicăm, să putem și trăi. Doamne, ajută-ne la toți! Domnul Iisus Hristos în Evanghelia după Matei, capitolul 10 și 16, face referire și învață pe ucenici și pe norod despre cruce. Apoi citim mai departe căci lângă crucea Domnului Iisus Hristos, aproape de cruce, dar departe de Hristos, mai erau și preoții. Nu erau mari preoți, Ana, Caiafa, Ioan și Alexandru, care sunt numiți în Evanghelia după Matei sau în Faptele Apostolilor, ci erau rudenile apropiate ale lor. Erau conducătorii de la templu despre care am vorbit, cei care țineau veșmintele marelui preot, cei care țineau visteria, cel care era comandantul gărzii de acolo, erau cărturarii sau cei care erau dascăli, învățătorii de la sinagogă și din templu, și erau și conducătorii de la anumite sinagogi din Ierusalim și din împrejurimi. Aceasta era o clasă destul de cultă din vremea aceea, care aveau cunoștință despre Iisus și despre Mântuitorul care vrea să vină. Dar pe acesta care era Iisus Hristos, regele iudeilor, despre care se uitau și citeau și scrâșneau din dinți, căci este acum, după răstignire,
Au stat oamenii aceștia și l-au osândit pe Domnul Iisus Hristos. Vreau să vă spun, acești preoți, acești cărturari, chiar dacă erau membru în Sinedriu, au murit. Dar există urmașii lor care și în vremea noastră fac la fel. Vreau un alt fel de Iisus Hristos, vreau unul care să le aducă mai multă prosperitate, vreau să-i scape din toate necazurile și neajunsurile lor. Nu mai vine un altul, nu mai fals. Hristosul cel adevărat a fost și s-a jertfit acolo pe cruce. Să ne rugăm pentru astfel de oameni, de preoți, de cărturari, de farisei, de membri din conduceri superioare, politice sau religioase, ca Domnul să le vorbească și să înțeleagă. Nu este suficient să stai aproape de cruce, trebuie să stai și aproape de Hristos. Și Dumnezeu să-i binecuvinteze și să le înlesnească și să le dea oportunitatea aceasta să se apropie nu numai de cruce, nu numai să-și facă sau să-și poarte crucea, ci să trăiască lângă Isus și cu Isus. Domnul să-i binecuvinteze. Așadar, am ajuns aici cu aceste categorii de oameni care am mai putea adresa și vorbi încă despre una, și anume ostașii. Despre ostași scrie cuvântul Scripturii acolo, căci după ce purtase biciurile grele și cu plumb în capetele lor, după ce purta sulița și spada, le-au schimbat și le-au lăsat toate jos și și-au întins probabil ceva haină și au început să ia în mână altceva. Știți ce? Zarurile. Pentru că și-au împărțit hainele, sandalele, tunica, mantia și așa mai departe, ce haine avea Iisus, și-au împărțit acestea între ei, a rămas la cămașă, s-au uitat la ea, era dintr-o singură cusătură, era foarte scumpă în vremea aceea și s-au gândit să nu o sfâșiem pentru o mânecă fiecare sau pentru o pulpană fiecare. Haideți dar să tragem la sorți. Și în mâna lor grea de soldat roman a început să joace zarurile pentru o cămașă a Domnului Iisus Hristos. Vreau să vă spun, soldații aceștia despre care scrie la Evanghelia după Matei, când au venit la Ioan ca să fie botezați, Ioan i-a sfătuit și a îndemnat și le-a spus așa: voi să vă mulțumiți cu lefurile sau cu soldele voastre pe care le aveți, să nu luați nimic prin apăsare. Dacă oamenii aceștia probabil și-au început munca și au avut o zi grea, s-au gândit să nu meargă acasă cu mâna goală, ba o sandală, ba o mantie și ba un câștig mai mare să meargă acasă cu o cămașă foarte scumpă pe care a purtat-o Iisus. Vreau să vă spun, în zilele noastre, ostașii aceia au murit și-au luat pedeapsa pentru ceea ce au făcut. Dar există urmașii lor și printre noi, oameni care, indiferent că lucrează în organele statului, la poliție, pompieri, armată sau alt loc în care ar putea să asculte ordinele cuiva, ar fi important dacă ar lăsa toate armele jos și în loc de zaruri ar lua cu totul altceva. Ar participa ca și creștinii și ar lua din trupul și sângele Domnului Iisus Hristos. Ar fi mult mai bine. Și aș dori Domnul să binecuvinteze pe toți care sunt înrolați în orice armată ar fi. Să nu uite, armata Domnului Iisus Hristos este mai puternică și ostași al Domnului Iisus Hristos sunt chemați să fie devotați. Nu e suficient să stai aproape de cruce, este important să fii și aproape de Iisus. Și de aceea să ne rugăm Domnului pentru toate astfel de categorii care sunt în slujba statului, ca Dumnezeu să mântuiască cât mai mult și acolo. Găsim în Faptele Apostolului 1 pe nume Corneliu, care a primit mântuirea, și găsim și astăzi și am primit un mesaj de la președintele Confederației tuturor polițiștilor care sunt în România, numără peste 300 de persoane de polițiști care s-au întors la Domnul și s-au unit într-o confederație, într-o asociație și zicem, Domnul să binecuvinteze și să fie oameni credincioși Domnului, nu cum au fost soldații din vremea Domnului Iisus Hristos. Așadar, de la versetul 25 am dorit în scurt să vorbim despre o altă categorie de oameni, aproape de Iisus și aproape și de cruce. Și am vrea să începem de data aceasta cu celălalt tâlhar, care a fost răstignit alături de Domnul Iisus Hristos. Am spus ce făceau tâlharii, lucruri rele, oribile pentru vremea aceea și grav este că sunt și oameni din aceea în vremea noastră. Și vreau să vă spun că și acest tâlhar însă, la început a aruncat aceleași cuvinte de batjocură, dar după ce și-a dat seama că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, după ce a simțit în El nevinovăția pentru ceea ce a făcut, a spus,
nu ți-e rușine să vorbești așa, a spus colegului lui. Noi suntem vrednici pentru pedeapsa care ni se dă, dar el n-a făcut niciun rău. Și prin urmare, după ce a făcut lucrul acesta, tâlharul a înălțat și o rugăciune Domnului Iisus Hristos și a spus: adu-ți aminte când vei veni în împărăția ta. Omul acesta a crezut în final, căci Domnul Iisus Hristos are o împărăție și el ar vrea să ajungă acolo. Vreau să vă spun, tâlharul acesta a murit și el atunci când soldații romani au zdrobit fluierele picioarelor. Dar există și astăzi tâlhari care sunt închiși și de acolo, din închisoare, Dumnezeu le vorbește și se întorc. Și cei ce ați citit din închisoare în împărăția lui Dumnezeu este doar un caz. Cel ce ați citit sau ați văzut îmblânzirea tigrului este un alt caz. Sunt atâția și atâtea persoane care s-au întors în închisoare la Dumnezeu. Vreau să vă spun, este poate târziu, dar nu e prea târziu ca să se întoarcă și alții care încă mai sunt și mai fac lucrurile acestea. Dumnezeu să le vorbească, să n-ajungă în închisoare, să n-ajungă pe cruce, dar să ajungă în împărăția lui Dumnezeu. Doamne, vorbește-le tâlharilor să se întoarcă în ultimul moment. Astfel ar dispare terorismul, ar dispare gangsterii și ar dispare multe lucruri și am trăit liniștiți. Doamne, lucrează și oameni ca aceștia să stea nu numai aproape de cruce, ci și aproape de Tine. Doamne, ajută-i și binecuvintează vremea aceasta cu astfel de trezire. Apoi, lângă crucea Domnului Iisus Hristos, spune că era Maria, mama Domnului Iisus. Capitolul 19, versetul 26, 25 și 26. Maria, mama Domnului Iisus Hristos, cea care a primit vestea că va naște un fiu, cea care i-a pus numele la 8 zile la Iisus, cea care la 40 de zile l-a dus în templu și Simeon a avut un cuvânt profetic și a spus așa: femeie, sufletul tău, din pricina copilului acestuia, va fi străpuns de o sabie. Probabil a gândit și spune Evanghelistul Luca, Maria a păstrat toate cuvintele care se spunea despre prunc. După câtva timp, Domnul i-a vorbit și a spus: ia-ți pruncul și du-te în Egipt. De acolo, ia-ți pruncul și vino înapoi în Israel. Apoi, când a fost la 12 ani, s-a dus Maria cu Iisus la templu la Ierusalim și l-a pierdut printre mulțime și era tare îngrijorată. La 30 de ani, prin o minune care a făcut-o, Iisus Hristos a avut-o pe mama sa acolo alături la nunta din Cana și a spus ucenicilor: să ascultați și să faceți tot ce vă va spune Iisus. A fost cu Iisus și a văzut multe minuni, dar acum, derulându-și probabil firul acesta al evenimentelor pe care succint le-am amintit, s-a gândit: în sfârșit, acum înțeleg tot ceea ce mi-a vorbit Domnul, dar încă mai spera într-o minune, într-o scăpare de pe cruce, sau se încredea pe deplin în brațul lui Dumnezeu, pentru că era o femeie credincioasă. Femeia aceasta, Maria, a fost aproape de cruce, dar și aproape de Hristos. Apoi, o altă femeie este Maria Magdalena, despre care Evanghelistul Luca la capitolul 8 și versetul 2 scrie că 7 draci a scos Domnul din ea. S-ar putea să fie 7 duhuri pe care o stăpâneau. S-ar putea să fi fost 7 duhuri de boală de care ea suferea. Nu știm, dar vreau să vă spun că din momentul în care Domnul Iisus Hristos a vindecat-o pe Maria din Magdala, sau Maria Magdalena, a început să urmeze pe Domnul Iisus. Maria din Magdala a fost aproape de cruce și aproape și de Hristos. Vreau să vă spun că și în vremea noastră Domnul Iisus Hristos vindecă femei și bărbați și sunt și rămân aproape de Hristos. Doamne, pe cei ce ai vindecat, ajută-i să fie aproape de Tine. Mai găsim apoi că era și Salome, o altă femeie, era și Ioana, nevasta lui Cuza, probabil, ispravnicul, probabil era și Maria a lui Clopa sau Cleopa. Se pare că ar fi fost această femeie soră cu Iosif, bărbatul Mariei, deci era cu cumnată sa, alături acolo. Multe alte femei despre care unii evangeliști le arată, altele spun doar atât. Dintre toate acestea aș vrea să remarc următorul lucru.
Femeile acestea au fost aproape de Domnul Iisus Hristos și a lăsat o pildă pentru femeile din totdeauna să fie aproape de cruce și aproape de Hristos. Doamne, binecuvintează pe surorile de la Betel să fie așa și pe toate femeile care au înțeles planul lui Dumnezeu, care au avut fii, care au devenit unii ucenici ai Domnului, alții nu, dar care au rămas credincioase Domnului, crezând că Domnul poate să facă o minune și care, într-adevăr, l-au însoțit și au fost și după înviere alături de El. Încă un om care a fost aproape de cruce și aproape de Hristos a fost Ioan. Evanghelistul Ioan, apostolul iubirii, cel despre care spune că a mai avut un frate pe nume Iacov și împreună au făcut parte din cercul intim al apostolilor Domnului. A văzut multe minuni. De data aceasta nu l-a părăsit pe Domnul și a stat aproape de El și de Maria, mama Domnului Iisus Hristos. Iisus Domnul, stând pe cruce, s-a uitat peste mulțime. Cred că i-a văzut pe soldați pentru că aveau haine deosebite, i-a văzut preoți pentru că aveau și în vremea aceea haine deosebite, i-a văzut pe tâlhari pentru că erau de aproape goi, i-a văzut și pe femeile care erau și care nu erau pregătite cu haine de doliu, că au venit la Ierusalim să serveze Paștele, dar uite că au trebuit să meargă îndoliate de acolo. Vreau să vă spun că s-a uitat peste toată mulțimea și s-a adresat lui Ioan și a spus, iată mama ta. Și s-a adresat Mariei și a spus, iată fiul tău. În seara aceasta aș vrea să vă spun, Iisus este în împărăția cerului. A fost coborât în mormânt, de acolo a înviat și am sărbătorit acest act, acest eveniment deosebit. Dar aș vrea să spună, Domnul este prezent astăzi aici. Și aș vrea să spună, iată, aici este fratele tău, aici este mama ta, aici este cunoscutul sau cunoscuta pe care de multe ori te-ai uitat de sus. Te-ai uitat probabil că nu are o cruce așa grea ca a ta sau poate mai grea decât a ta. Iisus s-a uitat și n-a făcut comparație de cruci, de haine de care erau îmbrăcați acolo, deși erau diferite, n-a făcut alte lucruri și alte comparații, ci i-a adresat un cuvânt de îmbărbătare, un mesaj de grijă, de compasiune. În seara aceasta aș dori ca nicio piedică să nu ne oprească în a ne apropia de Domnul, nu numai de crucea sa, de jertfa sa, de elementele cinei Domnului și Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Închei prin a face o concluzie scurtă asupra mesajului pe care l-am adus în seara aceasta. Din Ioan 19, 17 la 27. Aproape de cruce, dar departe de Hristos. N-am vrea să fie nimeni, au fost ei atunci și cu atât ar fi suficient și să nu se mai repete. Am vrea să fim din aceia care stăm aproape de cruce și aproape de Hristos. Și aceasta o putem face acum și aici, Biserica Betel, apropiindu-ne de Domnul Iisus Hristos, prin pâinea și rodul viței, care reprezintă trupul și sângele Domnului, care am dorit cu toții să le luăm în chip vrednic și Dumnezeu să ne binecuvinteze și să rămânem viața noastră întreagă de acum, aproape de cruce și aproape de Hristos. Amin.